formațiile care vor lupta pentru cele două locuri calificabile la turneul final sunt Viitorul Liteni, Viitorul Verești, Sporting Bunești, Recolta Fântânele și Balada Ciprian Porumbescu. Pentru a avea drept de joc în campionatul județean de futsal, echipele trebuie să fie afiliate la Asociația Județeană de Fotbal Suceava, iar jucătorii trebuie să aibă viza pe 2018. Meciurile se vor desfășura pe parcursul a două reprize de câte 15 minute, fiecare echipă participantă, urmând să fie formată dintr-un portar și 4 jucători de câmp. Celelalte 3 turnee zonale se vor desfășura în sălile din Milișăuți pe 3 februarie, Gura Humorului pe 17 februarie și Dolhasca pe 24 februarie. Campionatul județean de futsal reprezintă un bonus pentru echipele de fotbal din județ, care au astfel șansa să se mențină în formă în perspectiva sezonului de primăvară. Sper ca și de această dată echipele competitoare să pună fair play-ul pe primul plan, iar competiția să-și poată dovedi utilitatea, a declarat președintele Asociației Județene de Fotbal Suceava, Ciprian Anton. Primele 4 ediții au fost câștigate de Bucovina Rădăuți în 2015, Viitorul Adâncata în 2016, Viitorul Liteni în 2017 și Stejarul Cașvana în 2018.